ziua! Astăzi vă invit la o lecție de limba română pentru clasa a 6-a din acest manual. Probabil că nu toți lucrați la școală din acest manual, voi lucra și din celelalte manuale, dar totuși aș vrea să vă rog să participați la acest curs și aceia care aveți la școală un alt manual, pentru că nu faceți decât să vă completați cunoștințele, să aflați lucruri noi, să vă îmbogățiți orizontul cultural și lecția este asemănătoare cu ceea ce lucrați voi la clasă. O luați ca pe un curs suplimentar, ca pe meditație, ca pe ceva în plus, care vă ajută să înțelegeți mai bine și mai mult. Mai întâi vă rog să vă abonați și după ce apăsați clopoțelul, pe cei care nu lucrați la școală din această carte, am să vă rog să faceți captură de ecran. Acestea sunt primele două pagini pe care le lucrăm astăzi. Iar acestea sunt următoarele două pagini ale lecției noastre de astăzi. Textul narrativ literar în proză. Pentru început, exercițiul 1 privește imaginile de mai jos, ce au în comun și prin ce diferă. În toate cele trei imagini observăm mâini ale unor oameni, mâini care se ating în diferite moduri. Da? Ele diferă prin faptul că, în prima imagine, o mână este a unui om de culoare, iar o altă mână a unei alte persoane, probabil mulatră. Aceste două mâini care se țin așa arată o legătură, o relație strânsă între cele două persoane. În a doua imagine, observăm cele două mâini ale cuiva care prind mâna persoanei din față. De ce o fac? Ca să încurajeze această persoană, ca să o îmbărbăteze, ca să o liniștească. În a treia imagine, din nou observăm o mână de om de culoare și o mână de om alb, de european, care se ating, palmele celor două persoane se ating și se face în felul acesta un transfer de energie. Oamenii comunică prin atingere. Exercițiul 2. Ce sentimente crezi că trăiesc persoanele ale căror mâini sunt surprinse în fotografii? Eu cred că persoanele ale căror mâini sunt surprinse în aceste trei fotografii trăiesc sentimentul de prietenie, de liniște și de bucurie, că se cunosc, comunică, sunt împreună. Exercițiul 3. Lucrați în perechi, fiecare alege una dintre următoarele emoții, bucurie, dezamăgire, frică, furie, stânjeneală, tristețe. Își amintește de o situație în care a trăit-o și o prezintă într-un minut colegului, colegei de bancă, cine dorește poate împărtăși clasei situația trăită. Eu aș vrea să vorbesc despre dezamăgire. Am trăit acest sentiment când eram elevă în clasa a 6-a. Aveam o vecină, colegă de clasă cu mine, pe care o consideram prietenă, pentru că locuind foarte aproape una de alta,
Mergeam împreună la școală și ne întorceam de la școală tot împreună. Școala era destul de departe, așa că pe drum discutam vrute și nevrute. La un moment dat am realizat faptul că toată clasa știa micile mele secrete. Secrete nu erau tocmai lucruri pe care ar fi trebuit să le cunoască toată lumea, dar nici secrete nu erau foarte intime sau, în sfârșit, situații din viața mea. Ei, această fată, Ileana, le-a povestit tuturor. Aceștia, la rândul lor, l-au spus altora, fiecare, începând cu Ileana. Și apoi ceilalți care auziseră, mai adăugau câte ceva și în felul acesta, dintr-un adevăr atâta, s-a făcut o întreagă poveste, un bazm. Vă dați seama că m-a deranjat. Dezamăgirea mea a fost profundă pentru că eu investisem încredere și sentimente sincere față de prietena mea, Ileana. Iar ea m-a dezamăgit. Exercițiul 4. Ce sens crezi că are cuvântul oracol? Cuvântul oracol are sensul de a prezice, a predestina ceva, a ghici, între ghilimele, ce se va întâmpla în viitor. Exercițiul 5. Ascultă textul alăturat în lectura profesorului și profesorul vostru o să vă lectureze textul. Să vedeți ce frumos este. Eram în clasa a patra când idereul a început să-mi iasă neobișnuit de mare. Deși era o injecție, nu prea ne era frică de ea, pentru că ne-o făceau în antebraț cu un acușor ridicol de mic ce ne vâra un strop de lichid sub piele. Ne înșiram în fața ușii cabinetului medical cu mâneca suflecată și, când ajungeam înăuntru, ne uitam mai întâi cum le face la cei din față, ne băteam joc de fetele și mai ales de băieții fricoși și, când ne vedea rândul, întindeam mâna și ne uitam în partea cealaltă. Peste câteva zile veneau să vadă rezultatul. Atunci începea chinul meu. Prima dată m-a luat prin surprindere. Nici nu mă gândisem la micul vaccin. Cel pe care ți-l făcea în picior era afurisit rău. A doua zi te dură groaznic și nici nu mai puteai să îndoi piciorul. Pe lângă el, idereul era un fleac. Asistenta medicală a intrat în clasă și ne-a luat la rând. Eu, deși cel mai mărunțel dintre băieți, stăteam în ultima bancă lângă un repetent de două ori cât mine, puică Ion, pe care chipurile trebuia să-l aduc pe calea cea bună. Puică ăsta era un tembel ce nu s-a văzut. La o lecție de citire cu faimoasa bătrânică ce alunecă iarna pe o poșghiță de gheață și copiii o să o ajute să se ridice, puică citise și bătrânica alunecă pe o ploșniță. Era dezastru. El a văzut primul idereul meu la vreo două zile după ce ni-l făcuseră. Cu al lui mi l-am comparat și eu și m-a apucat frica. La el abia se cunoștea puțină roșață în jurul înțepăturii. La mine era dita mai pata, cât o farfurioară purpurie pe brațul meu subțire. Bă, tebecistule, mi-a zis puică, nu mai stau cu tine în bancă. Copiii s-au adunat în jurul meu și au început să scandeze. Ofticosul, ofticosul! Cuvântul ăsta cu care m-am zgândărit apoi câțiva ani la rând, m-a mirat la început, fiindcă pentru mine ofticos era ăla care se supără la jocurile de cărți sau la fotbal. Te oftici, bă, te oftici, striga câte unul. Până să ajungă asistenta medicală la banca mea, copiii din clasă îmi trăgeau cu forța deasupra pupitrului brațul pe care voiam să mi-l ascund.
Îmi amintesc că tremuram din toate închieturile. Toți colegii râdeau și se strâmbau la mine. Asistenta mi-a luat brațul, mi-a măsurat pata cu o riglă de plastic și a clătinat din cap. A vorbit puțin în șoaptă cu învățătoare. După aceea mi-a dat pauză. După o vreme mi-au repetat ideul numai mie, fără să știe colegii din clasă. Mi-a ieșit la fel. Când am văzut iarăși pata crescând, m-am rușinat foarte tare. Eram ofticos și mă păștea preventoriul, cum șoptise asistenta prea tare către tovarășa, iar copiii auziseră. Și cu voci de desene animate cotcoteceau după mine. Preventoriu, preventoriu. În clasa noastră era o fată Petruța, foarte brunețică și îmbrăcată mereu în șorțul de uniformă cel mai decolorat din clasă. Era foarte veselă, sprintenă ca o vrabie și n-avea niciun iubit, cu toate că în clasa noastră aproape toți aveau iubiți și iubite, unii chiar mai multe. Ajunseseră chiar să joace gajurile pe sărutate, suiți pe câte o bancă, și unii nu se pupau numai așa în aer pe obraz. Mie îmi plăcea de Lili, dar eram atât de sfios că doar dacă se uita Lili la mine, o și luam la fugă cât puteam. Iar de când cu idereul, nici atât curaj ca cât înainte nu mai aveam. Într-o zi, când m-am întors în clasă de la WC, am găsit mulți colegi adunați în jurul unei bănci. Petruța le făcea copiilor un oracol, adică le citea niște întrebări dintr-un caiet, dacă au vreun iubit, din ce clasă e, dacă e înalt sau scund, blond sau brunet, dacă învață bine, etc. Și pentru fiecare răspuns trăgea câte o liniuță în caiet. Apoi tăia liniuțele câte trei și ieșeau niște cifre. 3, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 3, 1, etc. După ele îți spunea dacă cel la care te gândești te iubește sau nu, sau doar îi placi și mai erau și alte răspunsuri posibile. Toată lumea râdea și se distra. Petruța tocmai terminase cu ultimul și mai era timp din recreație, așa că picasem tocmai la timp. Făi și lui tebecistul, au început să strige, că poate iubește și el vreo tebecistă de-a lui. N-am putut să scap, m-au îmbrâncit peste fetele din bancă și așteptau acum ca Petruța să înceapă cu întrebările. Dar eu mai întâi n-am vrut. A închis repede caietul și a dat să-l bage în ghiozdan. Numai, gata, vine tovarășa. Făi fată și lui, că nu vine, strigă eu sub de lângă ea și îi smulse și caietul, așa că Petruța a trebuit să-mi facă și mie oracolul. Nu știu de ce, m-am gândit chiar la ea. Săraca avea pielea atât de măslinie și părul nu știu cum, puțin usuros. Și acasă nu stătea o clipă, făcea treabă, gătea, îngrija de doi frați mai mici, știam de la mama care aflase la ședința cu părinții. Cu toate astea își făcea mereu temele, chiar desena bujori și fluturași la colțurile paginii. Petruța a început să mă întrebe. Am dat toate răspunsurile gândindu-mă la ea, dar uitându-mă în altă parte ca să nu înțeleagă nimeni la cine mă gândeam. Și cum dădeam eu răspunsurile, deodată s-a întâmplat ceva. Am observat ceva la Petruța. Cred că doar faptul că nu mai era veselă. Nu știu ce am simțit. De fapt, era ca și cum ceilalți din jurul meu nu mai contau, de parcă aș fi rămas singur cu ea în sala pustie. După ce am dat toate răspunsurile, ea a tras liniuțele și oracolul a ieșit, te iubește, dar o ascunde. Toți au început să râdă. Ultima oră din ziua aceea, seara târziu, a fost ora de desen. Afară ningea de rupea. Se lăsase întunericul. Fulgii păreau roz și, dacă te uitai mult la ei, ți se părea că toată clasa zboară în sus, spre cer. Petruța stătea acum cu mine în bancă pentru că la ora de desen puteam să ne așezăm cu cine voiam noi,
așa că toți colegii și colegele se mutau cu iubitele și iubiții lor. Și Petruța a venit deodată în banca mea. Am plecat în altă bancă, dar ea a venit iar lângă mine. Mi-era groaznic de frică să nu creadă colegii că o iubesc. Până la urmă am lăsat-o. Ne pictam pe foi de bloc mic de desen peisajele de iarnă cu case acoperite de zăpadă și oameni tot de zăpadă. Pictam tocmai hornul încărcat de nea al casei și fumul care ieșea din el, când iarăși s-a făcut un fel de liniște și în jurul nostru. M-am uitat speriat la Petruța, dar ea nu pictase absolut nimic. Foaia ei era albă ca zăpada. Cum de nu văzusem până atunci? Privea doar în jos. Era de parcă ochii ei ar fi fost numai geme. Și când mă așteptam mai puțin, și-a lăsat încet degetele pătate de cernal ale mâinii stângi peste mâna mea. Am simțit că îmi bate deodată inima foarte tare, pentru că palma ei mi se ridica pe braț, împingându-mi încetişor mâneca hainei și a cămășii de uniformă. Încet, încet, dezvăluită de degetele ei, groaznica pată roșie se ivea în văzul tuturor, creștea și se lățea pe măsură ce i-am dezvăluit brațul tot mai sus către cot. Și nu știu cum să mă mișc să mi-l trag înapoi. Acum, pe mâna mea moale, întinsă pe pupitrul jegos, pata cea roșie se vedea cu totul rotundă și fierbinte. Copiii ceilalți erau acum un fel de mâzgălitură colorată, iar fulgii de zăpadă se opriseră din căderea lor la ferestre și pâlpâiau nemișcați. Și Petruța, în liniștea clasei, și-a așezat ușor palma peste marea pată, mai ușor decât ar fi fost atingerea unui fulg. Și atunci pata mea a pălit cu încetul, contururile ei s-au șters și culoarea a dispărut în câteva minute. Doar înțepătura, ca un punctuleț negru, mi-a mai rămas. Petruța s-a uitat din nou la mine, așa, serios și gata să plângă, de parcă ar fi luat o notă proastă, după care a fugit în altă bancă, iar eu am rămas năuc, frecând în brațul descolit. A doua zi, asistenta a fost foarte mirată. M-au dus la spital și n-au găsit nici formă de microbi în sângele meu. Și părinții mei au trebuit să umble foarte mult, fiindcă am făcuseră deja formele să mă trimit în preventoriu. Acum trebuiau să mă înscrie din nou la școală, o complicație întreagă. Dar măcar se bucurau și ei că nu au un copil tebecist, fiindcă asta ar fi însemnat încă și mai multă bătaie de cap. De atunci, de răul, nu mi-a mai ieșit niciodată mare. Dar colegii mei mi-au zis totuși până între a șaptea tot tebecistul. Petruța a mai stat la noi în clasă până la sfârșitul trimestrului. Apoi părinții ei s-au mutat în alt cartier. Azi e vânzătoare la raionul de ceasuri al magazinului Cocor. Trec uneori pe acolo, nu prea des. O întreb câte ceva, îmi răspunde profesional, aruncându-mi doar câte o scurtă privire. După 30 de ani, e normal să nu mă mai recunoască. Impresii după prima lectură. Așa, pe o coală completez cadranele de mai jos. Un reprezentant al grupei va prezenta planșa. Mi s-a părut interesant. Că la o vârstă atât de fragedă, copiii din clasa a patra completau oracole. Nu am înțeles miracolul prin care, sub palma Petruței, pata roșie a dispărut de pe antebrațul povestitorului. M-a pus pe gânduri felul în care povestitorul o trata pe colega lui, deși vedea că fata ține la el. Mi-a amintit de anii de școală primară, când între copii se leagă prietenii sau alte genuri de relație greu de explicat.
Exercițiul 2. Scrie pe un bilețel o întrebare pe care vrea să o adresez lui Mircea Cărtărescu. Da, nu vreau să-i adresez nicio întrebare. Lecția 2. Timpul și spațiul. Explorare. Găsește în primul paragraf al textului un indiciu din viața naratorului care te ajută să stabilești când s-au petrecut întâmplările. Un indiciu din viața naratorului ar fi, eram în clasa a patra când IDR-ul a început să iasă neobișnuit de mare. Exercițiul 2. În ce moment al anului se petrec întâmplările? Precizează cuvintele care aparțin câmpului lexical specific perioadei respective. Afară ninja de rupea. Se lăsase întunericul, fulgii păreau roz, deci întâmplarea se petrece iarna. Cuvintele care fac parte din câmpul lexical al iernii sunt ninja, întunericul, fulgii, roz, zboară în sus spre cer. Atât. Câți ani... Exercițiul 3. Câți ani au trecut din momentul în care s-au petrecut întâmplările până când naratorul le povestește? Au trecut 30 de ani din momentul în care au avut loc întâmplările și până când naratorul le povestește. Exercițiul 4. Identifică primii doi indici spațiali din text. Care dintre ei surprinde locul în care se desfășoară cea mai mare parte a acțiunii și motivează-ți răspunsul? Primii doi indici spațiali sunt în fața ușii cabinetului medical și în clasă. În clasă este indicele spațial care arată locul unde se petrec majoritatea acțiunilor povestite. Exercițiul 5. Un indice spațial din text este asociat perioadei din viața naratorului în care acesta relatează întâmplările. Precizează care este aceasta. Indice spațial, nu temporal, da? Este azi e vânzătoare la raionul de ceasuri al magazinului Cocor. Raionul de ceasuri. Bun. Exercițiul 6. Asociați cuvintele cheie de mai jos cu secvențe ale textului, apoi ordonați-le în funcție de apariția lor în text. Ia să vedem. Mai întâi, bucuria. Cine este bucuros, dragii mei? Părinții băiatului, da? Ia să vedem. Măcar se bucurau și ei că nu au un copil tebecist. Oră de desen. La ora de desen puteam să ne așezăm cu cine voiam noi, așa că toți colegii și colegele noastre se mutau cu iubitele și iubiții lor. Ne pictam pe foi de bloc mic de desen peisajele de iarnă cu casa acoperită de zăpadă și oameni tot de zăpadă. Pictam tocmai hornul încărcat de nea al casei, din care ieșea și așa mai departe. M-am uitat speriat la Petruța, ea nu pictase absolut nimic. Foaia ei era albă ca zăpada. IDR-ul. IDR-ul a început să iasă neobișnuit de mare. Pata. Încet, încet dezvăluită de degetele ei, groaznica mea pată roșie se ivea în văzul tuturor, creștea și se lățea pe măsură ce am dezvelat brațul tot mai sus către cot. Um,
Miracolul. Și atunci pata mea a pălit cu încetul, contururile ei s-au șters și culoarea a dispărut în câteva minute. Petruța. În clasa noastră era o fată, Petruța, foarte brunețică și îmbrăcată mereu în șorțul de uniformă cel mai decolorat din clasă. Era foarte veselă, sprintenă ca o vrabie și nu avea niciun iubit. Uitarea. După 30 de ani, e normal să nu mă mai recunoască. Oracolul. Într-o zi, când m-am întors în clasă de la VGO, am găsit mulți colegi adunați în jurul unei bănci. Petruța le făcea copiilor un oracol, adică le citea niște întrebări dintr-un caiet. Profeția. Te iubește, dar o ascunde. Rușine. M-am rușinat foarte tare. Repere. Textul narrativ poate prezenta întâmplări situate în trecut, în prezent sau în viitor, față de momentul narării. Timpul desfășurării întâmplărilor este cel în care se petrece acțiunea. El nu coincide niciodată, nu coincide întotdeauna cu timpul povestirii întâmplărilor. În funcție de situarea întâmplărilor față de timpul în care sunt relatate, timpul desfășurării acestora este marcat prin utilizarea verbelor la trecut, la prezent sau la viitor. Timpul povestirii întâmplărilor este cel care surprinde momentul în care naratorul relatează întâmplările. Timpul povestirii este marcat prin utilizarea verbelor la prezent. În relatarea întâmplărilor, unele episoade pot fi sărite sau pot fi comprimate prin rezumare. Spațiul în care se petrece acțiunea poate fi diferit de spațiul în care sunt relatate evenimentele. Ia să vedem unde se petrece acțiunea în textul relatat. În textul Oracolul, acțiunea se petrece în clasă, în sala de clasă, unde se aflau copiii din clasa a patra. Din ce loc relatează naratorul, naratorul povestește întâmplările, probabil din biroul lui. Evenimentele au avut loc în trecut și sunt povestite în prezentul narării. Vă mulțumesc pentru că ați participat la această lecție. Dacă v-a plăcut și dacă ați înțeles-o, vă rog să lăsați un like. Este foarte important pentru mine. De asemenea, dacă încă nu v-ați abonat, abonați-vă și nu uitați că pe acest canal găsiți lecții de limba română și lecții de limba engleză. Rămâneți cu bine!